Bun găsit, prieteni! În acest video vă propunem un traseu turistic pe ruta Călăraș-Slobozia, unde vom descoperi împreună 30 de obiective turistice de neratat. Călăraș este un oraș situat în partea de sud-est a României, pe malul stâng al brațului Borcea al Dunării. Orașul are o populație de aproximativ 72.000 de locuitori în anul 2023. Nu se află printre cele mai vizitate orașe din România, însă noi ne-am aventurat și aici și iată ce am descoperit. Grădina zoologică a fost deschisă în anul 1980 la cererea inginerului zootehnist Gheorghe Tatavura. Inundațiile din 1985 au cauzat pierderi importante în perimetrul grădinii, însă treptat a revenit în atenția turiștilor. Este poate una dintre cele mai frumoase și importante grădini de acest tip la nivel național. Nouă ne-a plăcut foarte mult aici. Acesta a fost ridicat la finalul secolului al XIX-lea de către arhitectul italian Giuseppe Cicconi în stil neoclasic, pentru a servi drept instituția prefectului. În anul 1910, Nicolae Iorga, în vizita sa în Călăraș, asemăna acest monument cu spitalele din București. Cu alte cuvinte, o clădire impresionantă atât prin dimensiune cât și prin arhitectura sa. A fost inaugurat în luna septembrie 2014, în clădirea primăriei vechi, construită la finalul secolului XIX. Exponatele reprezintă donații din partea locuitorilor. Clădirea arată foarte bine față de alte clădiri văzute în Călăraș. Brațul Borcea al Dunării este din anul 2007 o arie de protecție specială avifaunistică. El traversează județele Călăraș și Ialomița. Putem zice că am avut parte de o priveliște superbă când am ajuns aici. Salutăm inițiativa autorităților locale de a pune acele decorații florale. În anul 2006 se împlineau 140 de ani de la proclamarea principelui Carol de Hohenzollern ca domnitor al României și 125 de ani de la proclamarea Regatului României, iar în acest sens Ministerul Culturii a decis să demareze un proiect cultural, anume realizarea acestei statui. Monumentul a fost dezvăluit în ziua de 9 mai 2008, în prezența regelui Mihai I și alteța sa regală, principele Radu al României. Cazarma pompierilor a fost construită într-un timp record de 3 luni, în anul 1897. În urmă cu 9 ani, în anul 1888, un incendiu puternic a afectat clădirile din centrul orașului și probabil din acel moment s-au încercat tot felul de mecanisme procedurale pentru a se construi o secție de pompieri. Astăzi este sediul filiației județene a Arhivelor Naționale. Biserica Alexe a fost construită în perioada 1884-1886 de către Alexe Popescu și soția sa, Maria. Pe parcursul secolului 20 au fost efectuate lucrări de restaurare, mai ales în urma seismului din 1977. Muzeul a fost înființat în anul 1951. Acesta își are sediul într-o casă naționalizată cu mai multe încăperi. În anul 1954, muzeul intră în funcțiune, având destinație arheologică. În anii 70-80 a fost o secție de istorie și arheologie a Muzeului Județean Ialomița, iar din 1990 muzeul este cunoscut sub titulatura de Muzeul Dunării de Jos. Catedrala Sfântul Nicolae este poate cea mai veche biserică din oraș, datând din perioada secolelor 17-18. Cu o mențiune, orașul Călăraș a fost menționat documentar undeva la 1700. În noiembrie 1829, un cutremur cu magnitudine de 7,3 grade pe scara Richter distruge biserica, dar va fi reconstruită și reconsolidată în anii ce vor urma. Astăzi arată foarte bine și o puteți include pe lista obiectivelor dumneavoastră în vizita la Călăraș. Biserica Sfinții Martiri Brâncoveni se află într-un cartier de case vechi și a fost zidită de părintele Constantin Lazar, care slujește în satul Modelu, dar care s-a născut și a crescut în Călăraș. Ctitoria are un stil arhitectural brâncovenesc, evident, de aici probabil rezultă și numele bisericii.
Aceasta a fost probabil construită în anul 1856 din cărămidă și învelită cu tablă, având 3 încăperi. Biserica deține o bibliotecă cu aproximativ 160 de volume de cărți ale unor scriitori adepți ai bisericii. Din anul 2004, biserica se află pe lista monumentelor istorice. Casa Ana și Marinache Popescu a fost construită în stil eclectic pe la 1890 de către Marinache Popescu, un negustor și proprietar de terenuri din județul Ialomița, împreună cu soția sa Ana. În prima jumătate a secolului 20, urmașii celor doi ctitori vor dona imobilul primăriei, urmând ca în anii 50 aici să fie sediul secției de propagandă și agitație a Partidului Comunist Român. De-a lungul timpului, casa a avut și alte întrebuințări. Spre exemplu, în anii 70, casa avea să fie o grădiniță. După Revoluție, aceasta este sediul Direcției Județene pentru Cultură și Patrimoniu Național. Casa Cruțescu a fost construită în anul 1896 și se află pe strada Ion Heliade Rădulescu, la numărul 13. În anul 2004, casa a fost inclusă în lista monumentelor istorice. Astăzi se află într-o stare avansată de degradare. Această casă a fost construită în anul 1888 și se află pe strada Sloboziei, la numărul 16. Când noi am vizitat Călăraș în aprilie 2021, casa era reconsolidată pe jumătate. Astăzi nu știm dacă a fost finalizată, ne puteți spune dumneavoastră care locuiți în Călăraș în secțiunea de comentarii. La fel că imobilul Cruțescu și această casă a fost inclusă în lista monumentelor istorice în anul 2004. Casa Heliade a fost construită în perioada 1881-1883, după spusele profesorului și istoricului Constantin Tudor, de către un om înstărit a acelor vremuri, Nae Mănescu. După instalarea regimului comunist, casa devine sediul băncii de investiții și stația de radioficare a orașului Călăraș. După Revoluție, casa intră în posesia lui Mihai Papazi, care o reconsolidează, aducând-o la forma inițială arhitecturală. Astăzi este una dintre cele mai impunătoare monumente istorice din Călăraș. Turnul de apă a fost construit la începutul secolului 20 de către firma Wolf din București și este alcătuită din două structuri, una metalică la interior care susține bazinul de apă și una din beton armat care acoperă pe prima. Monumentul eroilor călărășeni din primul război mondial a fost realizat de către sculptorul Teodor Burcă în septembrie 1925 la inițiativa primarului de la acea vreme și a fost inaugurată 5 luni mai târziu. Monumentul ridicat în memoria eroilor călărășeni căzuți în cel de-al doilea război mondial se află la intersecția străzilor Sloboziei, 13 decembrie, Alea Gării și Bulevardul Republicii și a fost dezvelită la 25 octombrie 2007. Parcul Dumbrava se află lângă grădina zoologică și este un loc perfect pentru cei care își doresc o plimbare sau diverse activități în aer liber. La 12 septembrie 2023, în cadrul ședinței Consiliului Local, s-a decis că parcul va fi modernizat cu fonduri europene. Durata de implementare a acestui proiect este de 36 de luni, iar valoarea totală a investiției se apropie de 1 milion de lei. Restaurantul Casablanca se află într-o casă veche, restaurată pe Bulevardul Gării. Bună decizie și felicitări celor care nu lasă patrimoniul cultural istoric să se degradeze, investind și realizând ceva frumos. Noi nu am apucat să mâncăm aici, dar dacă dumneavoastră da, ne puteți spune în secțiunea de comentarii experiența avută. Slobozia este un oraș situat la aproximativ 130 de kilometri est de București și este traversat de unul dintre cele mai importante râuri din țară, Ialomița. Orașul are o populație de aproximativ 49.000 de locuitori în 2023. Nici acesta nu se află printre cele mai vizitate orașe din țară, însă asta nu ne-a împiedicat să descoperim ce are de oferit. Muzeul Național al Agriculturii a fost înființat în luna martie 1996, fiind singurul de acestea din România. Pe lângă sediul principal, muzeul mai are în componență și alte anexe care fac parte din patrimoniul muzeului, mai exact Biserica de Lemn Sfântul Nicolae, Casa de Gospodar din Gheorghe Doja și ferma model Perieți. Mănăstirea Sfinții Voievozi a fost construită în prima jumătate a secolului al XVII-lea, pe locul unei moșii oferite de domnitorul Alexandru Iliaș.
După urcarea pe tron al lui Matei Basarab, biserica este restaurată și sfințită în anul 1634 de patriarhul Chiril al Constantinopolului. După cutremurul din 1838, biserica este reconsolidată, iar în anii 90 pictura este refăcută. Astăzi este poate una dintre cele mai notabile atracții turistice din Slobozia. Prima piatră de temelie a Catedralei Înălțării Domnului a fost pusă în anul 1992 în Parcul Tineretului, eveniment la care a participat Patriarhul Teoctist. În anul 2004, biserica a fost sfințită. Centrul Cultural Ion Perlea este o instituție publică înființată în anul 1994 la dorința Consiliului Județean Ialomița. Principalul scop al instituției este acela de a organiza activități de promovare a valorilor culturale și artei naționale și universale. Din 2000 este centru UNESCO. Monumentul Revoluției din decembrie 1989 este un monument situat în Piața Revoluției, vis-a-vis de Consiliul Județean Ialomița. El a fost ridicat în memoria tinerilor ialomițeni care s-au jertfit în decembrie 1989. Râul Ialomița izvorăște din munții Bucegi și se varsă în Dunăre, în apropiere de Giurgeni. Are o lungime de 417 km. Vă recomandăm o plimbare prin prejurul râului. Sigur, nu veți fi dezamăgiți. Piatra de temelie a Bisericii Sfântul Mare Mucenic Gheorghe a fost pusă în anul 2004. Acoperișul este de tip șarpantă, având învelitoare din tablă zincată. Colacul de puț a fost cioplit în piatră de Aron Nedelcovici. Inițial acesta a fost amplasat în localitatea Balaciu, dar ulterior a fost adus în curtea Muzeului Agriculturii. Stadionul 1 Mai este utilizat de echipa de fotbal Unirea Slobozia și are o capacitate de 5.000 de locuri. A fost deschis în anii 50. În final vă recomandăm o plimbare în parcurile orașului. Noi am fost la finalul lunii aprilie, totul fiind verde, creând astfel o atmosferă liniștită și plăcută. Așa cum v-am obișnuit, alte obiective turistice le veți găsi în secțiunea de descriere. Noi v-am prezentat doar ceea ce am reușit să vizităm, dar sunt alte numeroase obiective turistice, unele chiar mai importante, unde noi nu am reușit să ajungem, dar care așteaptă să fie descoperite sau redescoperite. Dacă v-a plăcut videoclipul, nu uitați să dați like și subscribe, iar pentru cine dorește alte trasee sau atracții turistice din România și din străinătate, apăsați pe următoarele videoclipuri. Pe curând!